Băieți, îmi luați doza din mână dacă vreți să răspundeți, da? Da. Prima întrebare, ce înseamnă GOAT? Greatest of all time. Bine, man. Yes, asta a fost primul, da? Al doilea e ASAP. Ce înseamnă ASAP? ASAP. Nici eu nu știu. Nu? S. Bun, ăsta îl țin eu, da? Ok. Vedem la final cine îl ia. As soon as possible. Bun, al treilea ce înseamnă NASA? National American Space Association sau ceva. Ai fost aproape, în loc de American. Hai că-ți dau punctul dacă zici în loc de American ce e al doilea A. Deci National, not American, Space Administration. Că ai zis bine ăstea trei. Care e al doilea cuvânt? E de spațiu. Aeronautică. Bravo. Zic tot cuvântul, care zice primul tot cuvântul? National Space Association. Yeah, l-a zis. Al patrulea, ce înseamnă ETA? No? Deci o idee? Estimated time of arrival. Bravo, ăla-i. DIY, D-I-Y. E aia cu... pentru chestii gen de făcut. Da, dar ce înseamnă? Do your... Aproape. Deci e D-I-Y. Do, ok? Nu, vi-l zic eu pe ăsta? Da. E do it yourself. Ok. Mulțumesc. Bravo că ai câștigat. Mersi frumos. Nu uitați să dați și voi un follow la TikTok și dați tag cui credeți că ar fi știut mai bine aici. Ok. Ciao.